grea încercare în clipele cele mai amare. Când spui că ești pierdut, plăcând taină jos trântit, atunci se ridică mâna care a fost răpusă, îți face cărare să ieși biruit tot prin încercare. Lasă-le pe toate, lasă-le pe toate în mâna lui. Tu roagă-te și crede în bunătatea mare a Domnului. Domnul nu te lasă, ajutorul vine de la El. Roagă-te și crede, pune-ți nădejdea, frate, Dumnezeu. El e lângă tine, să știi, nu te-a uitat, știe și cunoaște